Ce idee bună, domnule ambasador, de a demara la sugestia dumneavoastră această înregistrare cu o piesă de Adamo. Micile bucurii vor deveni mari. Discutăm astăzi despre o amplă operațiune organizată de hipermarketurile Cora, săptămâni belgiene la Cora. Vă mulțumesc că ne-ați adus și câteva piese muzicale cu care vom asezona, să o spun așa, în termen culinar, discuția de astăzi. Domnul ambasador Filip Becă este în studioul nostru, alături de el Ana Maria Floră, responsabil PR, hipermarketuri Cora România. Bună ziua, Mihaela! Bonjour, monsieur l'ambassadeur, merci de votre visite. Bună ziua, Mihaela! Bravo, bon accent. Alors, vous nous avez fait le plaisir de nous apporter un peu de musique. On va essayer d'utiliser tout ce patrimoine musical belge, mais on va surtout parler d'un patrimoine gastronomique belge. La gastronomie belge, pourtant pas très bien connue en Roumanie. Ne parlons pas des fromages belges qui sont très peu connus, non seulement en Roumanie, mais en Europe, ce qui est dommage. Deci vom vorbi astăzi despre un patrimoniu și muzical, dar și un patrimoniu gastronomic, nu suficient de bine cunoscut, de aceea este binevenită această operațiune Cora. Înțeleg că o operațiune în care puneți accent pe ciocolată și pe bere, este adevărat? Vous mettez l'accent pour cette opération sur le chocolat et la bière, c'est vrai? Et oui, je pense que le chocolat et la bière ici en Roumanie sont connus. Nous avons avec Cora aussi réfléchi sur ces accents-là et nous avons constaté en interrogeant les gens quelles sont les références que les Roumains connaissent en nourriture, c'est la bière et le chocolat. Sigur, cu bere și ciocolată, lumea cunoaște berea și ciocolata în România. În plus am vorbit cu cei de la Cora și ne-am sfătuit pe ce să punem accentul și am ajuns la concluzia că neapărat pe bere și pe ciocolată. Alors, est-ce qu'on connaît combien de types de bière on fabrique en Belgique? Știm câte tipuri de bere se fabrică în Belgia? C'est invraisemblable, un territoire qui fait 7 fois moins grand que la Roumanie, à 250 différents types de bières avec à peu près 680 marques de bières. Et donc, vous pourriez peut-être me poser la question pourquoi. Je crois qu'il faut retourner dans l'histoire pour ça. Este incredibil cum un teritoriu de 7 ori mai mic decât România a dat 250 de tipuri de bere diferite cu 700 de mărci de bere diferite. Puteți să mă întrebați de ce am ajuns la acest număr. Trebuie să ne întoarcem în istorie să vedem acest lucru. En effet, au Moyen Âge, il y avait beaucoup de passages sur le territoire belge. Il y avait le passage religieux pour aller à Santiago de Compostela, pour aller à Rome, pour aller à d'autres endroits saints. În Evul Mediu, pe teritoriul Belgiei, se circula foarte mult pentru a merge în scopuri religioase, pentru a merge la Roma, la Santiago de Compostela și mai unde, domnul ambasador? Lourdes. La Lourdes. Et tout autre endroit de pèlerinage. Și în alte locuri de pelerinaj. Alors il y avait aussi au Moyen Âge, surtout à partir du XIe siècle, il y avait aussi le commerce, parce que la Flandre était la région la plus riche de toute l'Europe, avec l'Italie, surtout Genova, Venezia, Lucca, Milano, et donc tous ces commerçants passaient aussi et devaient loger quelque part. Și era de sigur vorba despre despre comerț, despre un trafic comercial, despre negustori care mergeau foarte des în Flandra, pentru că mai ales după secolul XI, pentru că Flandra era o mare putere comercială la vremea respectivă, precum Genua din Italia. Și toți oamenii aceștia trebuiau să se așeze, să se poposească undeva. Exact. Et tous ces gens-là, ils avaient soif. Voilà, ils devaient loger quelque part avec les chevaux, ils devaient s'arrêter quelque part.
Et pour attirer donc les différents visiteurs, les abbayes avaient préparé leur propre bière parce qu'on pouvait loger encore à l'époque dans les abbayes, ou bien aussi dans des hôtelleries, il y avait des bières spéciales dans les grandes villes. Și deci lumea trebuia să se oprească undeva, trebuia să poposească caii undeva și abațiile sau mănăstirile, pentru că la vremea respectivă încă se puteau primi oaspeți în mănăstiri, veneau cu tot felul de propuneri pentru a-și atrage clientela. Donc en Belgique, les artisans de la bière étaient les moines, comme pour la tradition fromagère d'ailleurs. Tout à fait. Et donc, cette tradition de bière n'a pas commencé en Belgique, ça a commencé en Italie. Au 8e siècle, les premières bières étaient déjà brassées dans certaines brasseries du nord d'Italie, de nouveau, pour les mêmes raisons. Et il y a une troisième raison, c'est les armées, mais bon, c'est toujours de tous les temps, les armées doivent manger, doivent boire. Il y avait aussi, disons, la bière qui pour eux était un élément alimentaire, finalement. Voilà, finalement, parce que pourquoi? C'est comme le vin. Quand on boit de l'eau, on n'est pas sûr de ne pas avoir des problèmes intestinaux. On boit le vin et on boit la bière pour être sûr et certain qu'on a bu quelque chose qui ne va pas vous démettre. Și berea este totuși este un aliment, vorbim de bere ca despre un aliment. Berea vine din Italia, din secolul VIII, pare că în Italia au început să apară primele beri. Et j'ai oublié ce qu'il a dit. Ah bah c'est vrai. Voilà. Ne vous inquiétez pas. Je vais essayer de mélanger. C'est qu'il faut être un peu plus court. Bon, c'est pas grave. Je vais m'occuper de ça. Donc non, mais je vais pas couper. Je vais essayer de superposer une autre traduction. Donc on va s'arranger. Et donc voilà, grande tradition. Est-ce que en Belgique on apprend à l'école? Est-ce que c'est une matière étudiée à l'école? Este o materie studiată la școală? Berea atât de importantă este? C'est une très bonne question. Parce que chez nous, il est une école. Ici en Roumanie, malheureusement, il n'y a pas d'école hôtelière. Chez nous, il y en a beaucoup, il y en a plusieurs. Il faut connaître les matières premières. Este o foarte bună întrebare, pentru că la noi, de exemplu, există o școală hotelieră, școală de gastronomie. Aici, în România, nu prea găsim astfel de școli și trebuie să cunoști la școală materiile prime din care se fabrică berea. Il faut savoir gérer, parce que un bon cuisinier, il doit connaître sa matière, il doit savoir qu'est-ce que je peux faire et pas faire avec une matière première. Deci e foarte important, pentru că un bucătar bun trebuie să-și cunoască ingredientele și ceea ce poate să facă cu ele. Et il y a des ateliers de bière, bien sûr aussi, que on peut, quand on est plus à l'âge d'école, aussi suivre, soit pour se lancer dans la bière, soit pour déguster, pour apprécier, comme pour le vin, d'apprendre comment est-ce que je dois boire la bière, comment je dois boire le vin. Există în Belgia ateliere ale berii la care putem să ne înscriem după ce terminăm școala, nu neapărat atât pentru a învăța cum să facem bere, cât și pentru a învăța cum să apreciem berea, pentru că și berea se apreciază ca un cunoscător, așa cum face și cu vinul. Alors ça tombe bien, comment il faut déguster la bière? Cum trebuie degustată berea? Eh bien, j'invite tout le monde de venir à l'inauguration de la semaine belge, parce que là, on va vous présenter des bières et expliquer comment il faut déguster les bières. Invit pe toată lumea să participe la inaugurarea săptămânilor belgiene, pentru că acolo vom degusta beri și vom explica cum trebuie să fie ele degustate. Ceea ce se întâmplă chiar mâine la ora 11. Mais je peux quand même déjà vous donner quelques toutes petites, comment dirais-je, indications ou secrètes. Să vă dau totuși câteva mici indicații secrete. Alors, vous m'avez apporté, je vous remercie, m-ați adus și vă mulțumesc, o sticlă de bere albă, la bière blanche, que je préfère d'ailleurs, et du chocolat. Alors, vous voulez me montrer?
Voilà, donc c'est une bière blanche qui n'est pas une bière uniquement limitée à la Belgique. En allemand, ça s'appelle Weizbier. Este o bere albă care nu aparține numai Belgiei, o regăsim și în Germania și se cheamă așa cum a spus domnul ambasador. Le secret là-dedans, c'est les épices qu'on mettait et qu'on met dans la bière blanche. Și secretul constă în mirodeniile pe care le introducem în berea albă. C'est une bière non filtrée. Este o bere nefiltrată. Ce qui veut dire que tous les ingrédients alimentaires sont encore dans la bière. Ceea ce înseamnă că toate ingredientele alimentare încă sunt în bere. Et donc, quand on quand on remplit le verre, on vide la bouteille, il y a un petit fond. Când punem berea în pahar, vom vedea pe fundul sticlei, qu'on ne peut pas immédiatement verser, il faut tourner un peu. Că vedem că nu putem să vărsăm imediat în pahar, trebuie mai întâi să învârtim puțin sticla. Așa. Voilà, parce que les ingrédients qui donnent le goût à la bière sont plus concentrés dans le fond, et alors le verser donne un goût beaucoup plus frais. Pentru că ingredientele sunt încă pe fundul sticlei și după ce punem în acest fel berea în sticlă, berea va avea un gust mult mai proaspăt. Eh ben, on apprend des choses, aflăm lucruri astăzi, să nu uităm însă că trebuie consumat cu moderație. Il faut consommer avec modération quand même. Alors, avant de passer au chocolat, înainte să trecem la ciocolată, am senzația că berea a influențat în mare parte gastronomia belgiană. Est-ce que la bière a influencé la gastronomie belge? Je pense qu'effectivement, on peut dire que la bière a influencé la gastronomie parce que partout dans les différentes parties de la Belgique, il y a des plats avec de la bière. Putem să spunem că berea a influențat gastronomia belgiană pentru că în toate regiunile Belgiei există feluri de mâncare care se servesc cu anumite beri. Il y a même des restaurants qui ne servent que des plats avec de la bière. Sunt restaurante unde nu mănânci decât feluri de mâncare doar cu bere, care servesc mâncarea doar cu bere. Nu numai că o servesc doar cu bere, ci berea este folosită, la bière est utilisée dans le plat. Oui. Enfin, comme les Français utilisent le vin, par exemple, pour le coq au vin. Et je donne un exemple, si vous permettez. Un exemplu? Je peux donner plusieurs, mais je donne un exemple. C'est le lapin à la gueuse. C'est une recette bruxelloise. O rețetă din zona Bruxellesului, iepure cu bere care se numește gueuse. C'est bon? Est-ce que c'est très bon. Enfin, il faut les couleurs et les goûts, madame, ne se discutent pas, mais je trouve que c'est très bon. C'est juste que je suis gourmande. Este bun, dar acum culorile și gusturile nu se discută niciodată. Et alors, il y a aussi, ça on peut trouver dans un des restaurants belges ici à Bucarest. Regăsim acest preparat chiar într-un restaurant belgian de aici, de la București. De la viande en pot-au-feu avec de la bière brune. De la viande en pot-au-feu. De traduire la viande en pot-au-feu, ça reste un peu le caverma, mais différent. Il faut essayer. Trebuie să încercăm. Voilà, donc il y a un restaurant belge. Là, vous m'apprenez des choses. Je savais pas qu'il y a. Nu știam că există mai multe restaurante belgiene în București. Il y en a 2, 3, si on est large. Sunt vreo 3 restaurante belgiene la București. Iată că am aflat. Vous allez nous donner les adresses à la fin, s'il vous plaît. Alors, il y a quand même des plats, enfin, il y a des a priori sur je dirais même pas des a priori sur la cuisine belge, mais il y a quand même des motifs fétiches quand on parle de la Belgique. Când vorbim despre Belgia, vorbim evident despre cartofii prăjiți, on parle souvent des frites tout de suite. Alors, on parle des frites, on parle des gaufres, on parle du chocolat, et puis on parle du spéculoos. Mais peut-être nous allons parler un peu des frites, parce que les moules frites font partie quand même du patrimoine belge. Alors, ce se poate spune despre cartofii prăjiți și despre faimosul moule frit?
Lors de l'inauguration de la semaine belge, nous allons montrer comment il faut faire des bonnes frites. Parce que tout le monde sait faire des frites, mais des bonnes frites, c'est autre chose. La inaugurarea săptămânilor belgiene la Cora vom arăta și cum facem cartofi prăjiți buni. Toată lumea știe să facă cartofi prăjiți, dar e un fel aparte în care îi faci buni. Pour tous ceux qui veulent s'engager sur base de mes conseils, je vous donne les indications suivantes. Tuturor celor care vor să încerce rețeta mea, uitați indicațiile. Vous prenez les pommes de terre coupées. Luați cartofii tăiați. Et vous mettez l'huile à 180 degrés. Puneți uleiul la 180 de grade. Là, quand évidemment l'huile est chaude, vous mettez les pommes de terre dans un panier qui est spécialement prévu pour ça dans les machines, et vous mettez dans l'huile. Așa, și când uleiul a început să se încingă, puneți cartofii prăjiți într-o grilă specială care e prevăzută pentru friteză. Ça dépend un peu de la qualité des pommes de terre, mais normalement, ça ne doit pas prendre que plus de 4 minutes où les pommes de terre, avec l'amidon, se mettent au-dessus de l'huile. Acum depinde puțin de calitatea cartofilor prăjiți, dar nu trebuie să ia mai mult de 4 minute ca aceștia să se ridice la suprafața uleiului. Alors vous sortez, parce que les pommes de terre à ce moment-là sont déjà à moitié pommes frites mais pas encore, et ils doivent prendre l'oxygène. Atunci scoateți cartofii pentru că sunt făcuți pe jumătate și au nevoie de oxigen. Entre-temps, vous mettez l'huile sur 200 degrés. Între timp puneți uleiul la 200 de grade. Vous attendez 5 minutes, dépendant de nouveau de la qualité des pommes de terre, 5 à 10 minutes. Așteptați 50 minute. Ça, vous essayez 2-3 fois, vous allez savoir. Et vous remettez dans l'huile de 200 degrés. Și puneți din nou cartofii la uleiul încins la 200 de grade. Quand les frites sont dorées, vous les sortez et vous les servez sur une assiette chaude, s'il vous plaît. Pas laisser l'assiette froide. Când cartofii s-au rumenit, îi scoateți și îi serviți pe o farfurie caldă, nu pe o farfurie rece. Et vous avez des frites belges qui ont été inventées au début du XVIIIe siècle dans la ville de Liège. Și iată rețeta cartofilor prăjiți belgieni care a fost inventată la începutul secolului XVIII în Liège. Moi, j'ai entendu une histoire comme quoi c'était les pêcheurs qui ont inventé les frites belges. Ah, ça vous dit rien, ça? Moi, je pensais que c'était les crevettes. Mais non. C'est un cuisinier liégeois. Et donc, à la cour française, on a découvert cette délicatesse et on a multiplié les efforts pour, comment dirais-je, aussi faire connaître les pommes de terre frites. Nu, pare să că un bucătar de la Liege a inventat această rețetă pentru că la curtea Franței se cunoșteau deja cartofii care erau considerați o delicatese la un moment dat și se încerca să se găsească o rețetă pentru a-i face și mai apetisanți. Alors, des communautés linguistiques différentes en Belgique. Trois communautés linguistiques différentes. 4 si on met les bilingues ou trilingues. Et encore les Italiens, les Marocains, ça fait beaucoup. Hein. Est-ce que ça fait beaucoup pour la gastronomie? Est-ce que vous pensez que ça enrichit la gastronomie belge? Toate aceste comunități lingvistice, culturale au îmbogățit gastronomia belgiană? On dit de la Belgique que c'est un pays brueghelien. Ce qui veut dire que les Belges aiment les bonnes choses de la vie. Se spune despre Belgia că belgienilor le place viața. Brueghelien. Comunitate brugheliană, da. Et donc, ça veut dire aussi que les différentes richesses de la culture germanique, c'est la bière plutôt, hein, et de la culture romane, où il y a beaucoup plus de graisse,
L'huile d'olive aussi depuis 30 ans, c'est une cuisine Și d'huile iată d'olive. că bunătățile, ingredientele bucătăriei germane, unde vorbim, gastronomiei germane, unde vorbim despre bere, și a gastronomiei romane, unde avem măslinele, uleiul de măsline. Et que quand on doit se fier aux résultats de Michelin, nous avons une concentration des plus élevés dans le monde de restaurants de haute qualité. Au făcut ca gastronomia Belgiei să însemne și cele mai multe stele Michelin din Europa, de l'Europe, Dans le monde entier. din toată lumea. Tant qu'à faire. Voilà, tout à fait, oui. Ouais. Et donc, ce que je veux dire, c'est que quelqu'un qui s'instruit dans une telle cuisine, qui est un hochepot, en fait, de différents ingrédients, et certainement avec les nouveaux ingrédients qui viennent de l'Italie, du monde arabe, de l'Espagne, et voire aussi de l'Europe centrale, on enrichit. Și desigur, pentru cineva care se instruiește și trăiește în această gastronomie multiplă, la care se adaugă diversele ingrediente care vin acum din toate părțile, acea persoană va fi foarte bogată. Bogate, oui, bogate. Et donc, la dernière phrase que je veux dire là-dessus, c'est que il y a bien sûr des spécificités qui sont des spécificités qui datent de centaines, voire plus de 1000 ans. Par exemple, la carbonate flamande qui est aussi faite avec de la bière, et les gaufres de Liège sont différents types. Există câteva specialități pe care le cunoaștem de mai mult de 100 de ani, precum din nou Carbonate, c'est quoi le carbonate? Carbonade. Carbonade. C'est de la viande coupée en morceaux. Carne tăiată în bucățele. La viande de bœuf, pardon. La viande de bœuf coupée en morceaux et qui est cuit pendant 4-5 heures. Care este gătită timp de 4-5 ore. Avec différents ingrédients, cu diverse ingrediente, legume și bere. Et bière. Și, desigur, vorbea domnul ambasador de gofre. Mais le raffinement belge passe surtout par le chocolat. Alors, parlons chocolat. C'est un spot, ce que vous venez de faire, c'est très bien. Ouais. Tocmai ce ați spus, un spot. Non, j'ai pas prévu de dire ça, mais c'est vrai. C'est vrai, et nous avons des chocolatiers belges à Bucarest, avem ciocolaterii belgiene la București, rafinamentul belgian este cunoscut și trece mai ales prin prisma ciocolatei. De ce? De unde acest mare succes al ciocolatei? De unde vine acest succes al ciocolatei belgiene? D'où vient ce succès du chocolat belge? En fait, le chocolat n'est pas un produit originaire de la Belgique comme les pommes de terre. Le chocolat vient de l'Amérique du Sud. Ciocolata, ca și nu este un produs originar din Belgia, ca și cartofii, ciocolata vine din America de Sud. Mais les Belges ont toujours été très forts en utilisant les ingrédients et en travaillant les ingrédients d'une différente façon que ça devient un autre produit. Dar belgenii au fost întotdeauna foarte inventivi și au făcut în așa fel încât au lucrat la ingredientele acestea și le-au făcut să devină un alt produs. Comme les pommes de terre étaient en premier lieu un médicament contre les maux de tête, le chocolat a aussi été utilisé fin du XVIIIe siècle dans des termes qui étaient non alimentaires. Dacă, de exemplu, cartoful era utilizat ca și medicament pentru durerile de cap în secolul XVIII și ciocolata a fost utilizată pentru scopuri care nu erau neapărat alimentare. Vers 1840, à Bruxelles, în 1840, la Bruxelles, des pâtissiers ont commencé à travailler le chocolat pour des événements comme Noël et comme Pâques.
patisierii au început să vadă ciocolata și cacao ca pe un ingredient pentru făcut prăjituri pentru Paște, pentru Crăciun și Paște. Ils ont rajouté du lait, ils ont rajouté des ingrédients différents et tout d'un coup, il y avait un autre produit qui s'appelle les pralines. Au adăugat lapte, au adăugat și alte ingrediente și iată că a ieșit un alt produs care se numește astăzi pralină. Et donc, surtout la bourgeoisie était très friand de ce produit-là, les pralines, qui très vite se sont répandues aussi bien à Paris qu'à New York, qu'aujourd'hui, où on paye 2,5 € à Tokyo pour une praline. Burghezia a fost prima care a adoptat, care a adorat pralinele, iar ele s-au răspândit la curțile regale și iată că astăzi plătim 2 € la Tokyo pentru o pralină. Voilà. Les pralines sont en fait, c'est le symbole quelque part du chocolat belge. Pralinele sunt simbolul ciocolatei belgiene. Il paraît qu'il y a des chocolateries à tous les coins de rue. E adevărat că sunt chocolaterii la fiecare colț de stradă? C'est pas comme les restaurants chinois, mais il y a quand même beaucoup de petits magasins où on peut acheter des pralines. Ei, nu chiar așa multe ca restaurantele chinezești, dar sunt multe magazine și buticuri de unde se pot cumpăra praline. Ana Maria ne va explica puțin mai târziu exact în ce constă această operațiune pe care ambasada o realizează împreună cu hipermarketurile Cora. Îmi imaginez că nu a fost ușor să se construiască o asemenea gastronomie atât de bogată și să rămână mai puțin cunoscută în Europa. Cum ne explicăm că gastronomia belgiană este atât de puțin cunoscută? Comment on s'explique la gastronomie belge est si peu connue en fait en Europe? Vous venez nous dire qu'il y a des grands chefs étoilés et pourtant il n'y a pas beaucoup de communication sur la gastronomie belge en soi. Moi je ne sais pas, disons la gastronomie belge est connue en France, je pense. La gastronomie belge est certainement connue aux Pays-Bas, en Allemagne, en Suisse, en Italie, beaucoup moins ici. Cred că este cunoscută mai degrabă în Franța, în Germania, în Italia, în Elveția, într-adevăr mai puțin aici. Beaucoup moins ici, c'est pour ça que je suis ici aussi, pour expliquer, n'est-ce pas? Și de aceea sunt și eu aici ca să explic despre ce e vorba. Et donc, une jolie opération en sucré, în zahărul ciocolatei, dar și în hameiul berii, care se va desfășura începând din 15 noiembrie la hipermarketurile Cora. Aș vrea în final să vorbim despre, pentru că sărbătorile se apropie și există un biscuit în Belgia care face furor, care a devenit și el un symbole. Je voudrais qu'on parle du fameux spéculoos. Je sais pas si je prononce bien, parce qu'en France, on le prononce d'une manière. En tout cas, ça s'écrit avec 2 O. Spéculoos. Spéculoos. Et aux Pays-Bas, c'est spéculaas avec 2 A. C'est la même chose, le même produit. Un très bon, un excelent biscuit. Se vând în Belgia 900 de tone de spéculoos în fiecare an. Din piața biscuiților, pentru că există studii, reprezintă 20% din piața biscuiților în Belgia. En voilà un joli succès. 900 tonnes vendues chaque année, 20% du marché belge des biscuits. Le spéculoos à lui tout seul. Alors, est-ce que ça vous fait résonner le spéculoos? C'est plutôt le biscuit des enfants un petit peu. Ça a commencé comme un biscuit des enfants pour Saint-Nicolas, pour la Noël, mais c'est devenu un produit qui est servi avec le chocolat. C'est un produit qui est aussi utilisé dans la cuisine. Le lapin, on peut le faire aussi avec de la bière et du spéculoos. Wow, vorbim despre un biscuit extraordinar care a început, la începuturile lui se dădea de Sfântul Nicolae și de Crăciun, după care
a devenit ingredient în rețeta de iepure cu bere. Cu bere și cu speculos. Și cu speculos. Voilà, et donc, c'est comme les pommes de terre et comme les fèves de chocolat nous sont venues de l'Amérique du Sud, les ingrédients, les épices qu'on met dans le spéculoos, parce que, in fine, c'est de la farine et du sucre. Et des épices. Mais il faut rajouter les épices, et c'est le sucre brun, pas le sucre blanc, mais je vais laisser traduire d'abord la première partie et je continue après. În rețeta speculosului intră făină și zahăr brun și mirodenii, zahăr neapărat brun, nu alb, și mirodenii. Quel type d'épices? Eh bien, il y a différents types d'épices, et comme la bière blonde, dépendant du producteur, ils ont tous leurs secrets, mais ce que je voulais dire, c'est ces épices-là sont venues avec la compagnie hollandaise du commerce, une compagnie qui a été créée au XVIIe siècle vers ces régions-là, et c'était surtout pour les familles, pour les enfants des familles riches que on faisait ce type de friandises avec des épices qui venaient du Sri Lanka, de l'Indonésie, de l'Inde. Mirodenici, deci din Sri Lanka, din Indonezia, din India, care veneau pentru a întregi rețeta speculosului, pe lângă făină și zahăr, grație companiei olandeze de transport, și primii care beneficiau de delicatese din astfel de locuri erau copiii oamenilor bogați. Évident. Moi, j'ai un peu la liste des épices. Alors, vous allez me corriger, peut-être si elle est pas bonne. Comme j'ai dit, chacun a ses secrets. Hein, și, într-adevăr, fiecare producător are secretele lui. Bon. Nu se produce același tip de biscuite la toți producătorii. Fiecare pune altceva. Mais grosso modo, pour faire un bon spéculoos, on a besoin du poivre blanc, de la cannelle, du gingembre, clous de girofle, cardamome et noix de muscade. Voilà, les clous de girofle, c'est surtout l'Indonésie. Et donc, et voilà. Scoțișoara vine din Indonezia. En voilà une bonne. Scoțișoare sunt cuișoare. Cuișoare, da, cuișoare. Donc voilà, on a fini avec le spéculoos qui sera évidemment vendu à nouveau d'ici quelques semaines. Ça fera la joie des petits et des grands. O să facă bucuria și celor mici, dar și celor mari. O ultimă întrebare, pentru că ne apropiem încet de sfârșit. Est-ce que vous cuisinez? Ah, grande question. Alors là. J'adore cuisiner, mais je suis aussi convaincu qu'il y a d'autres qui cuisinent beaucoup mieux que moi. Îmi place mult să gătesc, dar sunt de asemenea foarte convins că sunt mulți care gătesc mai bine decât mine. Alors, în afară de cartofii prăjiți, la care am înțeles foarte bine că sunteți specialist, or les frites, nous avons tous compris que vous êtes vraiment un spécialiste. Qu'est-ce que vous cuisinez mieux? Quel est le plat qui vous réussit le mieux? Ce que je pourrais indiquer comme plat que je cuisine avec beaucoup de plaisir, c'est le vol au vent. Et le vol au vent va être aussi présenté chez Cora. Et donc, c'est pas trop difficile, de nouveau avec un peu de farine. Ce gătesc cu mare plăcere este un preparat care se numește vol au vent, zbor în vânt. Și preparatul va fi prezent la inaugurarea de la Cora. Nu este foarte greu de făcut, din nou folosim puțină făină, carne de pui. Donc avec du poulet, comme elle vient de dire, Anna, bouillon de poulet, ne pas oublier, bien sûr, du beurre. Concentrat de pui, unt. Et donc, il faut préparer d'une façon correcte. On va le voir chez Cora, comment il faut le préparer. Et là, on a des coques et des frites à côté. Et c'est vraiment très bon.
Mais la liste est longue, vous savez, de bonnes choses. E foarte bun. Vom vedea cum îl facem la Cora și lista cu ce îmi place mie este foarte lungă. Bun, lista este lungă. Ana Maria Florea, mulțumesc pentru ajutorul de până acum. Așadar, săptămânile belgiene la Cora, cum se vor desfășura? Cu multe bere, cu multă ciocolată, cu multe gofre și cu Tintin. Tintin. Acum că tot este campania mediatică pentru noul film Tintin, avem și noi benzi desenate cu Tintin. Câte referințe avem peste 100 de produse noi, repet, este vorba de produse noi belgiene pe care de regulă nu le avem în magazin, fiecare târg tematic construit în jurul unei țări sau unei culturi gastronomice înseamnă produse noi la prețuri foarte bune. Și acum avem câteva zeci de tipuri de bere, ciocolată, gofre, terine și alte bunătăți. Este pentru prima oară când organizați această operațiune? Târg belgian, da. Târg belgian. Târg belgian, da, dar am avut săptămâni franceze, am avut săptămâni italiene, am avut săptămâni maghiare și ideea a pornit de la faptul că oamenilor le place diversitatea și au început să călătorească și au început să cunoască și au început să fie curioși și își doresc să găsească în hipermarketul de la ei de acasă ceea ce au găsit în străinătate. Și noi încet aducem și facem posibilă găsirea unor ingrediente precum berea albă, de care poate unii nici n-au auzit, la Cora, timp de 2 săptămâni la super prețuri. Monsieur l'ambassadeur, vous espérez quoi avec cette opération? Nous espérons que Cora va avoir une plus grande attention sur les produits belges et que de notre côté, que nous avons une certaine visibilité qui va nous permettre aussi, comme vous l'avez indiqué, de nous mettre en avant comme pays de cocagne, pays qui non seulement a de belles bières et de bons chocolats, mais également beaucoup de plats à découvrir. Noi sperăm că prin această operațiune vom câștiga puțină vizibilitate, așa cum spunea și dumneavoastră, să convingem lumea că suntem o țară cu foarte bună gastronomie și cu alte preparate în afara ciocolatei și a berii. Vă mulțumesc foarte mult!